În junglă totul este atât de interesant și misterios. Dar să ajungi acolo e foarte greu. Ai nevoie de o mașină specială pentru asta. Hai să o găsim după această siluetă. Deci, prima mașină e potrivită? Nu, sigur. Și această mașină se potrivește cu silueta noastră? Nici ea nu se potrivește. Iată o altă mașină. Seamănă, însă nu va putea trece pe un teren mai complicat. Cu un taxi poți călători prin junglă? Nu se potrivește deloc. Iată și un vehicul de teren. Cu siguranță, acesta e. Un vehicul sportiv utilitar e potrivit pentru călătorii prin junglă. Și iată-ne în jungla Africii. Aici există o mulțime de animale și păsări neobișnuite. Să facem poze cu toți cei pe care îi întâlnim în călătoria noastră. Vai, acesta este un leu! Uite, aceasta este o zebră. Mai iute, să o fotografiem. Zebra! Cine e acesta? O poză ca amintire? Acesta este un elefant. Cât e de interesant! Iată o maimuță! Un zâmbet, mă rog! Este un gibon! Continuăm călătoria prin Africa. Oh, chiar și ghepardul a alergat să-și facă o poză! Ghepard! Uite, cine e acolo în iarbă? Facem poza? E un piton! Asta mai zic și eu, călătorie! Cine e atât de mare? Este un hipopotam! Pare să ne zâmbească! Și ultima poză ca amintire? Frumoasă a fost călătoria prin junglă! Și iată ce poze am făcut! Ne vedem în curând, prieteni!